În budism, nimic nu apare fără cauze. Chiar și ceea ce numim conștiință, experiența de a fi, nu există de sine stătător. Bun găsit din nou la podcastul Fără Prejudecăți. Vom porni de la învățătura lui Chandrakirti despre interdependența conștiinței și a lumii materiale. Iată ce spune Chandrakirti. Conștiința nu apare din sine, nici din altceva, nici din amestecul lor și nici fără cauze. Ea apare doar în dependență de nume și formă, iar numele și forma apar doar în dependență de conștiință, precum doi snopi de trestie care se sprijină unul pe celălalt, niciunul nu stă independent. Bună, Hamed. Bună. Dacă totul există în dependență de altceva, cum poate să existe un eu stabil și independent? Păi, hai să vedem, e simplu, nu? Ca să poate să existe ceva, despre orice lucru am vorbit, nu? Este dependent de exact această conștiință, de observator, hai să zicem așa, nu? Deci dacă vorbim despre observator, vorbim că trebuie să existe cineva care observă obiectul respectiv, sau pe sine însuși, ca să vorbim așa. Ce vrea să zic aici Chandrakirti? E o idee cum că nimic nu poate apărea prin sine însuși, adică de la nimic. Poate cineva să dea vreun exemplu oare în lumea asta, sunt curios. Dacă poate să existe ceva, să apară spontan, fără niciun fel de cauză. Eu cred că nu. Chiar sunt curios cei care urmăresc podcastul ăsta, dacă este cineva care poate să explice cu argumente care exista ceva, cunoaște ceva care apare spontan, fără niciun fel de cauză. Dar din câte știu și fizica cuantică zice că materia nu poate fi creată sau distrusă. Da, exact. Deci orice. Bun. Nu apare de la sine. La asta se referă. Că nimic, adică aici se referă la conștiință, nu? Bine, după aia în alte podcasturi mai încolo o să vorbim despre ce este conștiința, pentru că e o temă foarte complexă și foarte, cum să spun eu, interesantă, dar nu se poate explica în foarte scurt timp, nu? De asta e ca un fel de introducere episodul ăsta, ca să zicem, cum apare viața în budism, nu? Și bineînțeles, ca să putem vorbi despre viață sau să vorbim cum ne explicăm noi viața, trebuie să fie cineva conștient, care conștientizează, are cunoștință că există viața, că există ceva în jurul lui. În primul rând că el există, nu? Și atunci hai să vedem care e chestia asta, capacitatea noastră de a conștientiza faptul că există. Asta se referă când vorbim grosomodo, vorbim așa într-un mod grosier despre ce este conștiința, nu? Asta o să explicăm mai detaliat după aia. E bine, nu poate apărea de la sine conștiința, din nimic, nu? E simplu să ne dăm seama de ce. Pentru că conștiința noastră, de ce este legată? De corpul fizic, nu? Numele și forma, cum spune acolo. Numele și forma ce înseamnă? Forma înseamnă materia. Faptul că noi avem un corp fizic, nu? Atunci, normal, că avem un corp fizic, conștiința funcționează doar atunci când există un corp fizic. Nu putem vorbi de o conștiință care nu există undeva în afara corpului fizic. Așa ceva, bine, putem vorbi, dar nu putem demonstra că ar exista așa ceva. Deci, ca să existe conștiința, nu, vie, să zicem așa, nu, că vorbim despre viață, este legată strict de un corp fizic. Adică să manifestă printr-un corp fizic, nu poate exista altfel. La asta se referă când spune, în prima fază spune că nu poate apărea din sine însuși, că nu poate apărea din alții, nu? Așa zice acolo, mi se pare? Da. Nu apare din sine, nici din altceva, nici din amestecul lor. Deci dacă nu apare din sine, ceea ce e evident că n-are cum, pentru mine cel puțin, chiar sunt curios, cum am zis mai înainte, sunt curios dacă cineva poate să zică că, să demonstreze că poate apărea spontan, fără niciun fel de cauză. Și fără cauză. Bun. Din altceva, ce înseamnă? Că conștiința la început nu exista deloc, apare odată, pur și simplu odată cu corpul fizic. Înainte nu era nimic. Nu? Da. La fel, e greu de acceptat asta, nu? Chiar că pare evident, nu? Pentru că noi luăm conștiință de existența noastră abia atunci când există corpul fizic, adică e dependent. Dar ce vreau să zic aici cu cei doi snopi de trestie, nu? Care se susțin în India pe timpurile alea și la noi, pe undeva în România, vedeam cum se puneau, nu știu cum le zice acum, snopii aia de tulpinile aia de porumb, nu? Nu știu cum le zic acum. Se punea unul pe altul, așa, se susțineau unii pe alții. Nu? Și dacă tu luai unul din ei, oricare din ei, din ăștia doi,
Nu, e o experiență simplă, cad, nu poate să se susțină fără celălalt. Adică vorbește de interdependența fenomenelor. Bine, atunci când vorbim despre conștiință și spuneam că conștiința nu poate exista în afara corpului, ca tu să fii conștient că există un corp, trebuie să existe conștiință, la fel. Ca și cei 2 nobili, la asta se referă. Adică corpul fizic există în dependență de conștiință și conștiința există în dependență de corp fizic. Nu pot exista una fără alta. Asta vrea să zică Chandrakirti. Ceea ce, după părerea mea, e foarte logic. Adică tu, când ai cunoștința de sine, când ajungi la o anumită vârstă, la o anumită etate, nu? În copilărie, ești conștient că tu ai corpul ăsta fizic sau că există corpul ăsta fizic. Exact capacitatea de a fi conștient de sine însuși face ca și corpul să existe dependent de conștiință, nu? Că noi putem spune, ok, noi observăm că există alte corpuri, alte ființe, animale, oameni, etc., obiecte sau ce vrei, că noi le putem observa. Adică cine le observă? Tot conștiința. Care conștiința noastră e legată de corpul nostru. Adică noi n-am putea niciodată afirma că persoana respectivă sau tu sau altcineva există dacă n-ar funcționa conștiința. Deci realitatea asta este legată de conștiință, dar și conștiința este legată de realitatea asta prin corpul fizic. Asta vrea să zică. Nu există independent. Adică nu apare din alții, din altceva. Se referă că conștiința nu a fost creată de către cineva. Un zeu, Dumnezeu sau altcineva. Conștiința, din punct de vedere al budismului, nu este un suflet sau atman, cum îi spune în limba sanscrită, că acolo, pe vremea aia nu exista, în vremea lui Buddha nu exista creștinismul, dar exista hinduismul care vorbește asemănător despre existența unui suflet, care îi spun atman. Bine, un pic noțiunea asemănătoare. Și atunci, aici, când vorbește Chandrakirti, nu poate apărea din altceva, ca și cum se referă la faptul că nu a fost creată de către altcineva de la nimic. Nu exista nimic și cineva a creat conștiința. Uite, asta e conștiința ta, poftim, iau. Înțelegi? E o chestie de genul ăsta. Nu? Și atunci, la asta se referă. Nu poate apărea de la sine, prin sine însuși, să se manifeste prin ea însăși, de la nimic să apară spontan. Nu? Asta sfidează orice logică care putem avea ca oameni, hai să zicem, între ghilimele normal, nu? Pe urmă, nu poate fi creată de alții. Adică eu îți creez că e conștiința ta sau... De ce? La ce se referă aici? O temă foarte sensibilă. Pentru că se referă la o chestie foarte interesantă. Deci în creaționism spune că tot a fost creat de către un zeu, Dumnezeu, sau cum vrei să spunem, de diferite religii, nu? Că a fost creată de la ceva, de la nimic. Adică pur și simplu a vrut el să o creeze și a creat-o. Pe urmă vine ideea asta că nihilismul care neagă, spune că tot apare fără cauză. Adică apare într-un mod spontan, într-un mod haotic, fără niciun fel de continuitate, într-un fel sau altul, de cauză-efect. Teoria Madhyamaka, așa se numește școala asta de gândire, care spune calea de mijloc, vorbește despre faptul că nimic nu există independent. Orice realitate, am vorbit noi, nu există independentă. Există doar datorită unor cauze și condiții. Asta face să nu aibă o existență eternă. De ce? Pentru că durează atât timp cât cauzele și condițiile au durat. Vine un moment când se stinge chestia asta, se termină. Asta numim un ciclu. Poate fi un ciclu de viață, un ciclu de un an, de un vreți. Asta generează timp. Timpul se generează tocmai datorită înlănțuirii de cauză și efect a acțiunilor, nu? Karma, cuvântul karma, se vorbește mult despre karma. Karma, de fapt, înseamnă acțiune. Ce înseamnă acțiune? Timp. În momentul în care acționezi, generezi timp. Mișcarea înseamnă timp. Și când vorbim despre timp, vorbim despre impermanență. Și atunci, când vorbim despre conștiință, la modul ăsta, să zicem, primă fază, în episodul ăsta încercăm să explicăm un pic într-un mod foarte, cum să zic, nu superficial, un mod general cam ce ar fi conștiința. Pe urmă, vorbim despre multe alte genuri de conștiință. Sunt multe tipuri de conștiință, sunt undeva la 7-8 tipuri de conștiință despre care putem să vorbim. Minte, pentru că în budism, de câte ori citiți sau vedeți ceva în budism, când vorbește despre conștiință, de fapt se referă despre minte, de fapt se referă la o anumită parte a conștiinței care se numește manas. Sau conștiința reflexivă, de asta e altceva. Și atunci, practic, când vorbim cum apare viața, din punct de vedere al budismului, ca să apară viața trebuie să existe conștiință. Conștiința nu există înaintea vieții. Când vorbim despre conștiința lui Hamlet sau conștiința lui Paul, nu există înaintea vieții. Se manifestă odată cu apariția vieții, când se creează toate cauzele și condițiile. Exact cum spune aici. Deci, prima dată, trebuie să
este o interdependență între corpul fizic, creier, inimă, toate funcțiunile corpului fizic și ceea ce numim conștiință. Capacitatea, deci conștiință nu e ceva care vine și intră în corp. Ca și o, nu știu cum să zic, o energie sau o entitate sau ceva de genul. Din punct de vedere a budismului vorbim acum. Conștiința este capacitatea de a fi conștient de sine însuși. E clar, logic, nu? Când poți să fii conștient de tine însuți? Când deja ai un corp fizic. Altfel n-ai cum să faci asta, nu? Și cred că e suficient cu explicația asta până aici, nu? Cum că conștiința apare în dependență cu corpul fizic și corpul fizic depinde de conștiință, în sensul că vorbim de realitate. Altfel nu poate exista. Deci, ca o concluzie a acestui episod, toate lucrurile există în dependență unele față de celelalte. Și de cauze și condiții. Exact. Nu pot... Conștiința, vorbim despre conștiință, când vorbim despre realitate, de fapt vorbim despre apariția vieții, ce este viața, nu? Până la urmă toată lumea asta, ce este viața? Viața este exact faptul că noi conștientizăm faptul că existăm, ca să zic așa, într-un fel de genul ăsta, adică ești conștient că experimentezi chestii, nu? Cum ar fi suferință, bucurie, tot felul de emoții, nu? Asta te face să crezi sau să existi, să crezi că existi, nu? Asta e funcțiunea, capacitatea asta. E foarte important să înțelegem că de fapt conștiința nu e ceva. E doar un nume dat unei capacitatea noastră, potențialul nostru, nu că potențial, capacitatea noastră de a fi conștienți de ceva. Orice. Deci că tu suferi sau că ălalt e fericit, sau că îți place culoarea aia, sau că îți place aia altă, capacitatea asta. Deci, din punct de vedere al budismului Mahayana, conștiința este o capacitate, nu ceva anume. Poate unii înțeleg că conștiința ar fi ca și o entitate sau ca și o energie sau ca și o sursă a ceva. Sau, nu, pur și simplu e capacitatea de a recunoaște ceva. Asta, așa se înțelege vorbind la mod general. Pe urmă putem intra în multe detalii. Că, cum am zis în alte episoade, să vorbim despre câte tipuri de conștiință sunt, cum se manifestă și așa mai departe. Dar cel mai important este să înțelegem, să realizăm prin propria noastră experiență că de fapt e o capacitate. Capacitatea de a înțelege, capacitatea de a vedea, de a auzi, de a simți tactil, de a mirosi. Toate capacitățile astea se numesc conștiință sau conștiințe. Sunt mai multe tipuri senzoriale și așa mai departe. Capacitatea asta noi o numim conștiință. Vijnana se numește în budism, în limba sanscrită. Putem face un exercițiu simplu de meditație, care se face mult în mănăstirile tibetane și astea, să urmărești firul gândurilor. Nu? Și chiar vă invit pe cei care urmăriți să faceți chestia asta, nu neapărat trebuie să vă așezați într-o poziție meditativă, să stați în liniște și așa mai departe. Pur și simplu să observi ce stimulează un gând. Cum apare un gând. Totdeauna există un stimul care generează un gând. Nu? O imagine sau un sunet sau o emoție care pornește din interiorul tău, toate astea îți creează un sens, o activitate mentală. Adică gânduri. Și gândurile astea, dacă ați observat, dacă încercați să vă concentrați pe un singur gând, o să vedeți că din gândul ăla se desprinde alt gând și alt gând și alt gând și la început sunt relaționate unul cu altul. O înlănțuire, pornește unul din altul. Asta explică cumva la un nivel, să zicem, mai subtil, mental, cum există interdependența asta. La un nivel foarte subtil. Capacitatea asta, cum să zic, tranziția asta de la un gând la altul, de la o scenă la alta, poți să-ți imaginezi chestii sau așa mai departe, toate astea se numesc conștiință. Capacitatea asta. Asta e conștiința. Și atunci, dacă tu vrei să cauți cineva care experimentează gândurile sau asta, nu poți să-l găsești, pentru că nu există cineva care experimentează aia. E o senzație. Dar senzația apare exact cum spune aici Chandrakirti, ca și cei doi znopi de trestie, în dependență la starea fizică, la starea emoțională. Nu-i pur și simplu experiența ta, nu e o experiență singulară, care nu are nu are de face cu nimic, nu? Pur și simplu e o înlănțuire
de cauze și condiții care generează o senzație și senzația se simte peste tot, la nivel emoțional, corporal, fizic și așa mai departe. Și emoțional. Da. Deci, în concluzie, mintea nici nu este creată, Nu. nici nu apare din nimic, tate sau altcineva, Nu. apare doar în dependență de Cauze și condiții. și condiții. Cu alte cuvinte, ca să încheiem aici, deci ca să existe conștiință, ca să vorbim de conștiință, nu? Conștiința e ceva secvențial. În general, când vorbim despre conștiință, ea este legată de corpul fizic. Nu poate exista în afara corpului fizic. Depinde de activitatea cerebrală. De toată activitatea corpului. Vă dați seama ce complex e fenomenul ăsta, nu? Depinde de fiecare celulă din corp. Așa zisă conștiință, nu? Despre care vorbim. Și atunci nu există independent. Dacă ar exista independent, dacă ar fi fost creată independent, ar putea exista și în afara corpului, dar nu poate exista, nu se poate dovedi asta sub nicio formă. La fel ca și cum corpul nu putem spune că a fost creat de către cineva anume. La fel e o înlănțuire de cauze și condiții care au dus la asta. Da? Asta o să vorbim altă dată despre ele. Important este să rămânem cu ideea că conștiința există doar în dependență de corp și corpul există doar în dependență de conștiință. Asta vrea să spună Chandra Kirti aici. Mulțumesc frumos! Așadar, conștiința și lumea nu sunt două entități distincte, ci sunt cele două fețe ale interdependenței. Data viitoare vom vorbi despre ce este conștiința. La revedere!